Scandal la un liceu de top din capitală. Un bărbat în vârstă de 51 de ani, profesor de economie la Colegiul Național Sfântul Sava din București, este acuzat că în urmă cu 3 ani a violat și agresat sexual doi băieți de 16, respectiv 17 ani. 3 ani mai târziu, cadrul didactic a fost reținut și plasat sub control judiciar. Asta după ce magistrații au respins propunerea de arest preventiv. Ministrul Educației cere suspendarea din funcție a cadrului didactic. Între timp, profesorul a făcut și primele declarații. Acesta spune că nu își explică acuzațiile și refuză să facă orice alte comentarii în acest caz. Ajuns în fața anchetatorilor, profesorul de 51 de ani a negat vehement toate acuzațiile care i-au fost aduse. După ce a fost audiat mai multe ore, s-a decis ca bărbatul să rămână momentan în libertate, dar să fie plasat sub control judiciar. Rezervat în declarații, dascălul se arată șocat de situația în care se află. Nu mă explic. Eu sunt pus sub control judiciar, nu mi-aș vrea să încalc niciun fel de... Sunt convins de fapt că pentru binele meu este ok să vorbesc în fața instanței. Profesorul a intrat în atenția poliției după ce doi foști elevi ai colegiului la care predă l-au reclamat pentru viol și abuz sexual. Faptele s-ar fi petrecut chiar în casa bărbatului în timpul orelor de meditații. De teamă să nu aibă probleme la școală, destăinuirea a fost făcută abia după 3 ani de la cele întâmplate. Potrivit procurorilor, prima victimă avea 17 ani atunci când a fost violată de profesor într-o locuință din sectorul 3. Al doilea elev a fost agresat sexual la 16 ani, în același loc, câteva luni mai târziu. Pentru a-i convinge, profesorul și-ar fi folosit autoritatea și le-ar fi oferit diverse cadouri. La scurt timp, după ce au terminat liceul, cei doi elevi au rupt tăcerea și l-au reclamat pe fostul lor profesor. Prima reclamație a fost depusă în 2022, a doua anul acesta. Până în acest moment, conducerea colegiului la care bărbatul predă n-a oferit nicio reacție în scandalul izbucnit. Liniștea este și la Inspectoratul Școlar București. O reacție a venit totuși din partea Ligiei Deca, ministrul educației, care spune că liceul în cauză va lua toate măsurile necesare. Astfel, profesorul riscă inclusiv să fie suspendat din funcție. De asemenea, până la finalizarea cercetărilor, profesorul nu se poate întoarce la catedră în fața elevilor. Între timp, scandalul a ajuns și la urechile părinților care își înscriu acum copiii la colegiu. Aceștia se declară îngrijorați și speră ca profesorul să fie aspru pedepsit dacă acuzațiile se adeveresc.